că este vorba despre o mămică aflată la 13 zile după naștere împreună cu nou-născutul. Deci au născut în data de 2 aprilie, au fost externați. În schimb, în cursul zilei de luni, nou-născutul a dezvoltat o creștere a temperaturii, motiv pentru care s-au prezentat imediat pentru consult de specialitate la clinica de pediatrie. Având în vedere evenimentele petrecute în perioada respectivă la maternitatea Odobescu, în mod normal, s-au recoltat primele probe pentru infecția cu noul tip de coronavirus, care au relevat prezența infecției cu noul tip. Motiv pentru care au fost imediat direcționate către maternitatea noastră, au fost preluată de către colegii, mama de colegii de obstetrică, nou-născutul de către colegii de neonatologie. Starea lor de sănătate este una bună, nu prezintă niciun fel de simptomatologie, mama a început tratamentul specific, nou-născutul este monitorizat în permanență, 24 din 24, de către o asistentă de la clinica de neonatologie.